La 25 iulie 1995, scriitorul Elie Wiesel, laureat al Premiului Nobel pentru Pace, poposea în Sighetul natal pentru a-și revedea casa părintească și a-și pleca fruntea în fața mormintelor strămoșilor săi. În interviul acordat cu generozitate, ne-a spus ce și-ar fi dorit să vadă la Sighet într-o vizită ulterioară. And if you come back, what do you wish to see here? I would like to see here really more tolerance towards minorities and towards each other. And somehow I would like that in every place where Jews had lived and died 50 years ago or so, that people should remember that there were Jews there. They should not be forgotten. Împlinirea dorinței scriitorului avea să vină după 7 ani, la 29 iulie 2002, când întreg orașul Sighet era cuprins de înfrigurarea așteptării celui prin care și-a înscris numele în istoria contemporană a omenirii. Cu câteva ore înainte de eveniment, sighetenii se adunaseră pe străzi pentru a-l întâmpina pe Elie Wiesel, care avea să fie însoțit de președintele României și de alte personalități de primă mărime ale vieții politice, publice și culturale. În primărie domnea o atmosferă febrilă, emoția răzbătând și prin glasul doamnei primar. Pentru noi, sighetenii, pentru maramureșeni, în general, încărcătura emoțională este extraordinară. De ce? Pentru că prezența domnului profesor, scriitor, profund filozof Elie Wiesel la Sighet aduce un trecut dureros aproape. Dar este important să ne recunoaștem trecutul, să ne-l însușim pentru că face parte din viața noastră, din istoria noastră, să știm, să lăsăm deoparte și să evităm ceea ce a produs rău, greu și suferință omenirii. Elie Wiesel este unul din cei 2000 de supraviețuitori evrei sigheteni din cei 15.000 deportați la Auschwitz. Este omul în care te întrebi mereu unde poate intra atâta dragoste, atât respect și atâta iubire pentru oameni după ce un an de zile și mai bine trupul lui, modest, plăpând, a fost buciumat de atâta durere și de atâta umilință și de atâta suferință. Eu am reținut din memoriile domnului Elie Wiesel o frântură de rugăciune pe care am să o spun și astăzi în fața primăriei și vreau să vă spun și dumneavoastră. Eu cred că sunt cuvinte care au valoare de testament pentru noi cei care, numai înțelegând trecutul, ne putem construi un viitor demn. Rugăciunea sună cam așa: Doamne, o Doamne, Tu care ești atotputernic, Tu care le știi pe toate și nu uiți nimic, ajută-mă, Doamne, să nu uit eroii din Varșovia, martirii din Triblanca, să nu uit copiii abandonați la Auschwitz. Ei au trăit, au suferit singuri, dar nu au murit singuri, pentru că cu fiecare a murit ceva din noi. Curtea sinagogii fremăta de lume ca în preajma unei sărbători. Suntem chiar fericiți că în orășelul ăsta mic, uitat de lume, primim una din cele mai mari personalități în viață, ale vieții noastre iudaice, ale iudaismului. Premiul Nobel înseamnă ceva mult pentru toată lumea și, bineînțeles, în special pentru noi. Îl avem în rândurile noastre astăzi, cu o sinagogă renovată, frumoasă, cu președintele țării, cu o delegație foarte mare și ne simțim, într-un fel, pe lângă el, vedetele acestei vizite.
Sosirea la Sighet a scriitorului Elie Wiesel, a președintelui Ion Iliescu și a celorlalți invitați a fost un moment de mare încărcătură emoțională, atât pentru gazde, cât și pentru oaspeți. Astăzi am venit ca să inaugurăm Casa Memorială, în care s-a născut profesorul Wiesel, Casa familiei Wiesel, care, așa cum descrie dânsul în cartea autobiografică Noaptea, a devenit marginea primului ghetou din Sighet, unde au fost adunați evrei, a fost un al doilea ghetou și unde, într-o noapte tristă de martie 1944, au fost îmbarcați în niște vagoane pentru animale și transportați spre lagărele morți. Aceasta a fost amintirea cea mai tragică pentru familia Wiesel, pentru toți cei care au trăit acele vremuri, acele momente. De aceea noi trebuie să păstrăm în memorie, să nu uităm aceste tragedii și să gândim în zilele noastre cum să facem să nu se mai repete asemenea momente în istoria umanității. Acesta este idealul pe care și l-a propus în întreaga sa viață, de militant pentru pace și pentru relații umane, profesorul Wiesel. Cu aceste gânduri a venit domnia sa, cu aceste gânduri am venit împreună ca să inaugurăm pe de o parte acest monument, aici în Sighet, și pentru a aduce un mesaj comun și nouă și comunității din Sighet, dar și umanității întregi, pentru nevoia de a fi uniți împotriva barbariei. All of you were born after the war, and therefore, of course, nothing that happened then is your responsibility. Maybe your parents are still alive, maybe your grandparents are still alive. When you go home, ask them what happened when Sighet, which used to have a vibrant Jewish community, all of a sudden became empty of Jews. Ask them if they shed a tear, if they cried, if they slept well. Ask them. And then you, children, when you will grow up, you will tell your children that you have seen a Jew from Sighet telling his story. I address myself mainly to the children. I love children. You cannot imagine how I love children. And therefore, each time I espouse a cause for human rights, it is always because of children. If I could remember the Romanian language, which I don't anymore, I would have come here for a month and go from school to school, spending time with you, telling you stories, listening to your questions, and teaching certain things about love, compassion, and beauty. Momentele emoționante au continuat la inaugurarea Casei Memoriale Elie Wiesel, pe ușorul căreia a fost fixată tradiționala mezuza pentru a o proteja și a vădi că este o adevărată casă evreiască. Sinagoga înțesată de lume, sunetul șofarului și cuvintele rostite de marele rabin Menahem HaKohen parcă au readus atmosfera sărbătorilor de odinioară. Venind aici în mijlocul dumneavoastră, la această sinagogă, mi-am reamintit despre aceste momente pe care le-a trăit copilul și tânărul Wiesel. Am cea mai mare apreciere și stimă pentru dumneavoastră, pentru comunitatea evrească care mai supraviețuiește aici la Sighet și o profundă cinstire a celor care și-au pierdut viața și care au devenit un simbol a marii tragedii a secolului pe care a reprezentat Holocaustul.
Vă rog să primiți profundele noastre sentimente de solidaritate și de trăire umană. Profund emoționat, Elie Wiesel le-a vorbit celor prezenți despre importanța casei memoriale. If somebody goes in and says, now I know what Jewish life was before the tragedy, wrong. If somebody goes in and says, now I want to know more, who were the people who lived here, in that house? Who were they? What did they do in the morning when they got up, in the evening, before they went to sleep? Were they afraid to go out in the street on Christmas? What were their relationship with their Christian neighbors? And why were they sentenced to die? What have they done? Then, if that person goes in, comes out, and looks for answers in the books, and above all, in the people, in the men and women who came from this city, and from other cities, from other villages, in the hundreds, then there is hope. I have been to many countries. I have seen many cities. I lived in many homes. But with the exception of Jerusalem, no house is as important to me as the one which is now housing the museum. So let that house be part of my work, of my memory, and it will include Europe. După ce a vizitat Casa Evrească de la Muzeul Etnografic al Maramureșului, scriitorul Elie Wiesel a avut amabilitatea de a acorda un interviu în exclusivitate pentru emisiunea Shalom. Quel voudrez-vous que soit l'esprit de ce musée? Pas morbide en tout cas. Il faut que ce soit un esprit vivant, tourné vers la vie, vers le sens de la vie, vers le but de la vie, vers l'être humain qui incarne la vie. Mais en même temps, bien sûr, on ne peut pas tourner son dos au passé, et le passé est triste. Donc, c'est un défi. Comment réconcilier, n'est-ce pas, la tristesse du passé avec l'espoir de l'avenir? Mais nous, Juifs, nous avons l'habitude de faire des choses impossibles, donc il va faire cela aussi. C'est un programme pour les Juifs de Roumanie, on s'appelle Shalom. Si vous voulez adresser quelques mots pour ce programme, en yiddish. C'est comme vous voulez, en tout cas, écoutez, c'est très très simple, c'est une communauté malheureusement qui est petite, mais heureusement aussi peut-être, parce qu'autrefois il y avait 600 000 Juifs ici, la plupart sont en Israël, j'espère qu'ils sont heureux, sans doute le sont-ils. Donc ici c'est une communauté pathétique. J'ai toujours touché quand j'ai rencontré cette communauté-là. C'est très pathétique de voir ce qui reste d'une très grande communauté. Donc quelque chose de cette grandeur du passé est encore là. Quand on voit ces jeunes, par exemple, les jeunes qui chantent, ou quand on voit la synagogue, n'est-ce pas, avec ceux qui viennent encore et qui prient et qui parlent et qui se souviennent ensemble, ça touche et ça émeut et ça remplit le cœur d'une espérance qui est joyeuse, malgré tout. Dans votre Noble Lecture, vous avez dit qu'Israël, il faut qu'on trouve un chemin pour construire une paix avec les Arabes. Quel est votre avis? Je vous dirais, d'abord, il faut arrêter le terrorisme, d'abord. Le terrorisme est une menace non seulement pour l'Israël, mais pour le monde entier. Il faut que l'adversaire d'Israël, donc les Palestiniens, arrête le terrorisme. Ça ne sert à rien, sauf à tuer et à tuer encore et à se faire tuer. Presque le devoir de la communauté internationale d'agir sur les Palestiniens, les leaders, les chefs du peuple arabe, de tous les peuples arabes, pour dire attention, cela n'est pas permis en tout cas. Le terrorisme doit être déclaré hors la loi et ensuite tout redeviendra possible. Donc voilà, ça viendra un jour. Preaplinul unei zile încărcate de emoție s-a revărsat în iureșul cântecului și dansului, aducând zâmbetul pe buzele tuturor.